Noul președinte al organizației PNCCD Mehedinți, Victor Gurbină, și-a prezentat o parte din conducerea alături de care va lucra pentru pregătirea alegerilor locale din 2016. De altfel, acest subiect a fost discutat la nivel central zilele trecute, când organizațiile din țară s-au întrunit în cadrul ședinței Consiliului Național de Conducere a PNCCD. Cu această ocazie s-a stabilit că PNCCD-ul, la nivel de țară, va avea un nou discurs politic prin care este deschis la colaborare cu toate partidele în interesul cetățenilor din județele respective. La nivelul organizației din Mehedinți s-a creionat planul de bătaie atât pe plan local cât și în teritoriu pentru lunile următoare. Conducerea partidului este una nouă, membrii partidului vor fi oameni noi care nu au trecut pe la alte partide, nu au candidat pentru alte funcții și de aceea strategia noastră este să atragem tinerii, oamenii de afaceri și să creăm condițiile și facilitățile necesare pentru oamenii de afaceri locali care investesc capital românesc în județul Mehedinți, să îi ajutăm cu toate forțele și cu toată stăruința noastră. La nivel de organizație județeană, PNCCD Mehedinți are ca obiectiv pentru alegerile locale din vară obținerea cât mai multor mandate de consilieri locali în comunele din județ. Deocamdată activități, nu desfășurăm decât activități de organizare pentru alegerile locale, în așa fel să avem consilieri, cel puțin consilieri, dacă nu primari și viceprimari în comune. Pentru că numai în condițiile astea partidul își arată necesitatea de a fi prezent în conducerile locale ale comunelor. Potrivit președintelui Victor Gurbină, la ședința de la București s-a mai discutat și despre fuziunea partidului cu Uniunea Popular Social Creștină. De asemenea, s-a făcut și o informare privind relația partidului cu Biserica Ortodoxă Română, Biserica Catolică și bisericile neoprotestante, dar și politica de alianțe electorale la nivelul județelor.